Software as a Service, sau SaaS, este un model de business relativ nou pentru piața românească, cu particularitățile sale de creștere și are legătură cu dezvoltarea exponențială a infrastructurii de internet. Din perspectiva antreprenorului, SaaS este un software livrat ca un serviciu, iar pentru client înseamnă că plătește lunar accesul într-o platformă și nu are nevoie de serverele proprii și de toată infrastructura IT din spate. Punctul de plecare al unui model de business SaaS este un software de business găzduit de o infrastructură cloud, operată de client printr-un browser web, pentru care firmele plătesc un abonament lunar. De cele mai multe ori, business-ul acesta necesită o investiție IT de amploare, dublată de o experiență de utilizare și de un design care fac din platforma SaaS un produs cu valoare pentru client. Afacerile SaaS sunt prezente în diferite domenii de activitate, business intelligence, financiar, resurse umane, contabilitate sau vânzări, și ajută business-urile să-și desfășoare activitatea într-un mod mai eficient, mai automat. Cele mai mari companii globale de tip SaaS, și aici ne uităm la capitalizarea bursieră astăzi, sfârșitul anului 2019, sunt Salesforce cu 125 de miliarde, Workday cu 43 de miliarde și ServiceNow cu tot cu 43 de miliarde de dolari. Salesforce este una din primele afaceri de succes de tip SaaS. Fondată în anul 1999, ea oferă o soluție software de tip CRM, Customer Relationship Management, care ajută companiile să interacționeze cu partenerii și cu clienții sau potențialii clienți. Fondată în 2005, Workday a atras 3 investiții și a achiziționat deja alte 13 firme și oferă soluții SaaS pentru activitățile financiare și resurse umane ale organizațiilor de business. Un startup mai nou care testează modelul de business SaaS este cunoscuta platformă Slack, care a dezvoltat o platformă de mesagerie pentru utilizatorii din mediul de business. Valoarea propusă, valoarea adăugată clienților săi, este reducerea numărului de e-mail-uri și îmbunătățirea comunicării în interiorul companiilor. Pe scurt, SaaS este una din opțiunile de business bazate pe abonament, care se dezvoltă tot mai mult inclusiv la noi în România. Dacă în urmă cu 10-12 ani, perioada de dezvoltare a cloud-ului, majoritatea programelor și a softurilor comerciale erau bazate pe un model de plată unic la începutul contractului, acel one-time payment sau one-time fee, trecerea către SaaS, din punctul meu de vedere, s-a produs în mod natural și a fost dezvoltată, bineînțeles, inclusiv de modelul de succes al celor de la Salesforce. Modelul one-time payment te limitează foarte mult în creșterea afacerii, iar trecerea către SaaS s-a făcut în mod natural datorită nevoii de cash flow și de predictibilitate a încasărilor. De ce să-ți dezvolți ca antreprenor un startup de tip SaaS? În primul rând, pentru scalabilitate și pentru potențialul investițional. Din experiența mea de antreprenor, care a creat un business de tehnologie de tip SaaS, și mă refer aici la platforma termene.ro, acest model de business este cu totul special. De ce? Principalele 3 motive sunt modelul de plată automată, conceptul de creștere exponențială și un proces de învățare continuă. Modelul de business SaaS te forțează să păstrezi focusul pe client. Plata automată. În cazul platformei termene.ro, am introdus acest model de plată după ce am încercat inițial în 2014, dar piața B2B din România nu a fost pregătită din punctul meu de vedere la momentul respectiv, astfel încât ne-am concentrat pe modelul de plată standard, cel prin OP, ordin de plată. La nivelul întregii piețe locale, peste 90% din plățile B2B în acea perioadă, mă refer la anii 2014-2015, erau efectuate prin ordin de plată. În prezent însă, estimez că 50% din plăți sunt realizate online, iar clienții folosesc cardul bancar. Platformele de plăți sunt bine puse la punct astăzi, însă problema principală a fost reticența utilizatorilor de business de a folosi cardul. Explicația pe care am găsit-o noi, cu excepția micului proprietar de afacere, care are acces mereu la cardul de firmă, firmele medii și mari au mai multe niveluri de decizie pentru a utiliza un card, ceea ce a reprezentat o barieră pentru noi în trecut. Creșterea exponențială este un concept la modă în lumea fondurilor de venture capital și în Silicon Valley, fiind dezvoltat inclusiv de Reid Hoffman, fondatorul LinkedIn. Cu siguranță, creșterea exponențială reprezintă un obiectiv fundamental pentru orice startup în tehnologie. În opinia mea, o creștere exponențială anuală este de cel puțin 100% la nivel de venituri. Însă, foarte important de urmărit din punctul meu de vedere este nivelul indicatorului churn rate, adică raportul dintre numărul de clienți care au renunțat la un brand într-un interval dat și numărul total de clienți existenți la începutul acelui interval. Într-un business de tip SaaS, marea greșeală pe care o poți face la început de drum ca antreprenor este să te concentrezi pe încasarea unor venituri cât mai mari într-un timp foarte scurt. Practic, din punctul meu de vedere, această abordare te aruncă în capcana să nu te mai preocupe clientul. Din experiența proprie, modelul bazat pe plata lunară pentru un serviciu îți dă un feedback în permanență.
O afacere de tip SaaS funcționează dacă o gândești pentru un orizont de timp de 2-3 ani înainte, iar perseverența este decisivă. De exemplu, în echipa termene.ro ne uităm în fiecare zi la rata de utilizare a platformei noastre, astfel încât am identificat 3 etape importante din momentul semnării unui contract până la finalizarea contractului pentru clientul nostru. Onboarding. Primele 2 luni de zile ne asigurăm de faptul că clientul nostru utilizează platforma și că înțelege ce valoare primește pentru banii pe care i-a plătit. A doua etapă, cea de review and upsell, între 2 și 9 luni de zile, este perioada în care ne asigurăm că clientul utilizează platforma și încercăm să-i aducem prin conținut cât mai multă valoare adăugată. A treia etapă este cea de retenție, ultimele 3 luni de zile. În această perioadă ne concentrăm pe prelungirea contractului, care ar trebui să fie naturală, mai ales dacă ai livrat promisiunile transmise inițial clientului. De asemenea, Adobe este un studiu de caz care ne arată că businessul de tip SaaS trebuie să fie gândit pe termen lung. În aprilie 2011, compania a lansat o nouă versiune a gamei sale de produse software, Creative Suite, pe baza unui abonament lunar în sistem Software as a Service, SaaS, ceea ce a dus peste noapte la o scădere a veniturilor nete de 35% în următorul an. Cu toate acestea, în 2016, cotația bursieră s-a triplat în comparație cu valoarea din 2012. Pe scurt, această transformare radicală a gigantului de software american de la modelul product-based către un model service-based s-a dovedit a fi un real succes, deși inițial a ridicat semne de îndoială. În opinia mea, într-un business de tip SaaS, nu ai voie să pierzi mai mult de 3% dintre clienți într-o lună, iar acest lucru te forțează să păstrezi focusul pe clienți. Mai ales în România, atunci când dezvolți un astfel de business, ai nevoie să fii aproape de clienți, să te discuți cu ei la telefon, cel puțin o dată înainte de a semna contractul. Un SaaS de business to business automatizat 100%, din păcate, din punctul meu de vedere, România are șanse minime de reușită. De asemenea, ca să ajungi să ai un business profitabil, ai nevoie de anumite linii de business generatoare de cash. Astfel, pe lângă abonamentul lunar, recomandarea mea este să percepi și un preț de implementare, un setup fee. De asemenea, o presiune mare într-un business de tip SaaS vine din cauza costului de achiziție al clientului, CAC-ul. Astfel, dacă te bazezi strict pe mediul online, nivelul CAC poate ajunge și la 200 de euro. Evident, costurile depind de brand, de notorietate și de concurență. Prin urmare, trebuie să gândești o strategie pentru business SaaS pe termen mediu, de cel puțin 2-3 ani de zile. Cele mai importante 4 lucruri pentru un antreprenor care construiește un business de tip SaaS sunt, din punctul meu de vedere, următoarele. Nivelul CAC-ului, costul de achiziție client, lifetime value, raportul LTV la CAC, lifetime value la CAC și procentul de retenție al clienților. În ceea ce privește achiziția de clienți, este ideal să ai o persoană, un rol, care să se ocupe de fiecare etapă din funnel de vânzări. Chiar dacă în România nu prea funcționează acest sistem, întrucât utilizatorii se irită, se frustrează când îi plimb de la un angajat la altul. Iar dacă vorbim despre indicatorul LTV, Lifetime Value, am observat că peste 70% din Lifetime Value vine în anii 2 și 3 de dezvoltare a acestui tip de business. De aici derivă strategic atenția obsesivă a unui antreprenor față de client. Un client nou își generează bani abia la 2-3 ani de la momentul semnării contractului. Ba chiar, în opinia mea, ceva nu este în regulă dacă faci profit cu un SaaS în primul an de activitate. Dacă ești pe cash și nu poți reinvesti acești bani, înseamnă că ceva este greșit la nivel de marketing, la nivel de vânzări. Ori ai ajuns în limita pieței, ori tu nu ai capacitatea de a reinvesti banii în marketing.